Alexander, bun venit în cea mai ciudată dimensiune din creație. Noi o numim lume. Aici este locul în care vei învăța să iubești, să crezi, să visezi, să explorezi, să dăruiești, să creezi. Sună prea bine ca să fie adevărat, nu-i așa? Ei bine, este pentru că am tăiat în mod intenționat partea cea mai actuală. Pentru că în această dimensiune vei descoperi că ura, invidia, răutatea, violența, necredința, imoralitatea sunt cele care dețin puterea. Dar nu te panica, deoarece asta este și frumusețea. Venirea ta în lume face diferența. Deși nu pot să spun cu exactitate cum va fi, ce pot să-ți promit este că nu te vei plictisi. Important este să fii pregătit, dar ce bine că ai un tată ca mine care se gândește la tine. De asta am creat aceste 10 lecții importante care te vor ajuta să navighezi în lume. 1. Dumnezeu este real. Caută-l, testează-l, urmează-l. 2. Ești băiat. Nu lăsa pe nimeni să te prostească de cap. Dacă cineva pune la îndoială, atunci tu amintește-le de genă. Tatăl tău, adică eu, 4 ani, 4 copii. Iar dacă nici asta nu este suficient să-i convingă, amintește-le de bunicul tău. Bunicul tău, 15 copii, din care 14 sunt vii. Îți vine să crezi? Ce să spun? Au dreptate femeile când spun că bărbații reali sunt rari. Dar asta nu va fi o problemă pentru tine. Este în familie. 3. Trăiește viața după valori. Valorile sunt cele care te direcționează, protejează și realizează în viață. 4. Viața este simplă, nu o complica. Până la urmă totul se rezumă la învăța să te bucuri de ea. 5. Fii conservator în moralitate și liberal în gândire, fără marge de eroare în corectitudine și fără granițe în creativitate. 6. Prin ceea ce spui, impresionezi. Prin ceea ce ești, influențezi. 7. Fii și ret și nu da pe față tot ceea ce gândești. Este ceea ce nu spui care te face interesant, nu ceea ce spui. Lumea este epuizată de oameni care ce au în gușă au și în căpușă. 8. Singurul lucru pe care l-ai în comun cu răul este că tu îl urăști și el te urăște. Ai grijă și nu te compromite. 9. Pe băieți îi bați, pe fete le iubești. Ai grijă să nu le inversezi. Metaforic vorbind. 10. În lume ai venit gol, din lume vei pleca tot gol. Asigură-te că lași totul aici. Visele trăiește-le, obiectivele atinge-le, dorințele satisface-le, abilitățile uzează-le, talenții investește-i, banii cheltuie-i. Un lucru este sigur, eu și mama ta nu avem de gând să-ți lăsăm ceva. Știu, asta este viața. Interesantă viață, nu? Amintește-ți, lumea nu a fost, nu este și nu va fi niciodată cinstită, așa că nu cădea în capcana de victimă. Deși nu întotdeauna poți să decizi ce ți se întâmplă, întotdeauna poți să decizi cum să reacționezi. Așadar, nu-ți plânge de milă, nu te victimiza, nu te pune jos în fața altora, cu excepția când este vina ta. În rest, da, poți să fii slab, poți să suferi, poți să plângi, poți chiar și să cazi, dar pe genunchi pentru a cere putere să te ridici și să mergi mai departe. Dacă în pântece ai învățat să înnoți, aici înveți să pășești ca mai apoi să înveți să zbori. Dar vezi tu, în ziua aceea unii vor cădea în timp ce alții vor zbura. Viața pe acest pământ este pregătirea pentru ziua aceea. Dar ce vorbim noi de zburat? Încă învățăm să mâncăm, să nu mai zic că este un întreg proces să învățăm să umblăm. Așadar, eu propun să începem de la început. Așa că să ne aranjăm pentru că azi te dedicăm.